Drop it. Yeah. Alright, now call me the Joker. More like Casanova. Salutare tuturor, sunt Cristi și bine m-am găsit la un nou episod din Slither. Eu, dacă vă place această serie, v-aș ruga să nu uitați să apăsați pe butonul de like și voi continua seria. De data aceasta sunt singur, pentru că, de ce nu? Ia uite-l pe ăla. Pot să simt. Holy shit, bă, da, am dat într-un loc numai cu dăștia imensi. Dați-mi și mie puncte. Hai, boss, sparge-te. Dăm și mie. Are de la un timp puține bug-uri jocul ăsta, pentru că cum intri într-un tip, tipul ăsta probabil are șansa uneori să și scape, gen, intră prin tine și nu se sparge. Am văzut cum a intrat la gen, după 2 metri de-abia s-a spart, dar ăla a intrat din plin în el. Hai că ne facem 100, trebuie să spargem pe cineva. Am văzut că s-au adăugat de ceva timp mai mult skin-uri cu youtuberii ăștia mai mari care fac YouTube. Oh, 2 în 1, voi ați văzut ce s-a întâmplat acolo? 3 triple kill. Se adaugă skin-uri cu youtuberi, gen a băgat la Jacksepticeye, a băgat la Quibble. Oh my fucking god, ce e aici? Evident, într-o bătălie ca asta, cineva trebuie să moară. Ok, am ajuns la 2200, ceea ce e foarte impresionant pentru mine, pentru că nu ajung la un scor așa de bun, de obicei. Fii atent ce fac ăsta, îl salvez pe ăla. Încerc. Era capul lui în afară și știți, acolo puteam să-l prind. Așa, într-o bătălie din asta cineva scapă, doar cineva. Și n-am fost norocos de data aceasta, dar haide. Așa, au băgat skin-ul lui Quibble Cap, PewDiePie. Nu mai știu pe altcui l-am mai băgat. Jacksepticeye e șarpele ăla mai verde, așa. Am mai băgat și pe unul Slime, ceva de genul. Dar sunt de ceva timp. Totuși e tare să apari într-un joc așa. Dacă aș apărea într-un joc sau ca skin acolo, știi, să știi că e skin-ul tău, m-aș simți destul de ca lumea, adică cred că e ok. Nu știu dacă cineva chiar se chinuie pentru punctele alea care zboară. Nu știu exact cât îți dă, dar totuși să-ți consumi. Uite, ăsta e skin-ul lui Jacksepticeye. Urât rău. Am ajuns la... Oh my god, nu, că ăsta mă prinde. Boss. Ha, mă, frate, tu chiar o să-ți rosești timpul pe mine? Puteam să-l rup acolo, dar... Nu sunt eu demn de șmecherii de-astea. Hai, frate, tu glumești. Fii atent ce fac. Fac să intre în mine. Cumva. Hai, boss. Haide, deci la... Oh my god, e situația foarte tensionantă. Uitați, uitați, la faza aia putea să intre în mine. Nu înțeleg cum, naiba. Oh my god, let's go strong. Bă, deci site-ul ăsta e peste tot. Fucking hell. Let's go strong. Am eu coșmaruri cu site-ul ăsta. Nu vă mai zic de ce. Ok. Până acum am ajuns cel mai mult la 2000, ceea ce e foarte impresionant pentru mine. Morde-te. Easy. Easy points for me. 1300 instant, ce vrei, frate? Alea-s punctele mele, da? E foarte impresionant pentru mine, că eu sunt foarte praf în general la jocuri cu puncte. Ceea ce nu prea are sens ce am zis acum, dar hai. Ryan 95, frate, n-ai șanse să mă spargi, știu că asta vrei, da. Oh my god, ce cream că ăsta a intrat în mine. Hai, mor, că știu că ești praf. Nice. Câte puncte are ăsta. Mor și tu. Holy shit, come to me. 3 points, dude. Dude. Oh my fucking god. Bă, deci urăsc când se întâmplă asta. Apare unul fix în fața mea. 3500, boys. Woo! We just did it. Ne-am trecut high score-ul, cred. Nu cred că am făcut mai mult de atâta. Nu cred. Să nu se țin cap, că poate am făcut mai mult.
Am citit și comentarii la primul episod că a băgat cineva numele meu și a ajuns la 5000 de puncte în prima rundă. Bă, tare rău dacă ai ajuns la 5000 de puncte. Bă, văd pe aici bătălii printre ăștia mai mici, deci hai să ne băgăm și noi. Vino la tata. Oh my god, ce era să mor acolo. Îmi place jocul ăsta, e foarte chill. De exemplu, acum stau cu mâna asta degeaba pe tastatură. Adică nici nu stau pe tastatură, stau așa cu mâna jos. Și doar mouse-ul folosesc. Ești nebun? Bă, vreau să le iau pe ăsta, Twilight. Pleacă, boss. Hai, mă, frate, uite, poți să-mi spui și mie ce s-a întâmplat adineauri. Nici nu l-am atins și m-am omorât. Deci sunt niște bug-uri pe acest joc fantastic, dar ce să faci? N-ai ce să faci. În fine, în logică există și bug-uri la jocuri care sunt mult prea... Oh my fucking god, da? Dar ce vrei să mă iei pe mine? Uite. Oh my god, bă, frate. Ați văzut ăla ce a vrut să mă ia pe mine cum a văzut puncte? M-a lăsat în pace. Exact, așa se face. Era cam jegos ăla. Așa-i? Așa-i. Tot uit la webcam, să nu stau prea la dreapta sau prea la stânga. Trebuie undeva acolo în mijloc. Oh my god. Uite, ăsta e skin-ul slime ăla. Bă, ăsta e prea tare. Oh my god, a murit ăla și ăla se face cu puncte. Bă, frate, vreau să ajungem la un scor mai mare. Adică am ajuns la 3500 și 2000 în episodul ăsta, da. Acum, oh my fucking god, cât de mare e ăsta. Uite, ce rapid se mișcă. Ce rapid se mișcă. Bă, de obicei, na, era frică lui ăla, că poate intru în el. Când ești mai mare, te miști și mai încet. Doar că la jocul ăsta nu prea. Aici dacă ești imens și bagi speed de la, te duci într-o secundă. Ia. Oh my god. Holy shit, ați văzut ce s-a întâmplat acolo? Nu cred că l-a spart. Nu pot să cred că e spart. Nu pot să cred, e o nebunie ce se întâmplă aici. Oh my god, așa da, frate, 2000 de puncte. Fii numai aici. Oh my god, nu vine să cred că l-a spart. Ha, mă, ce vrei tu să faci, mă? Uite-te la mine cât de mare sunt. 2500. Ce mai vrei, frate? Vino la tata. Uitați, deci dacă dați de mine pe serverele astea, mă puteți omorî prea easy. Pentru că eu sunt idiot, sunt... Puncte. Eu sunt un idiot, sunt un fraier, deci... Oh my god, ce ziceam? Nici nu știu cum să controlez mouse-ul, frate. Nu prea îmi iese chestia asta. Puncte free de la spawn, thank you. 50 de puncte easy. Dacă s-ar sparge asta în secunda aceasta, mamă. Hai, frate. Lasă-mă în pace. Eu nu sunt așa cu bătaia. Eu sunt numai așa la clean up. Am zis, eu sunt tâmpit și nu prea știu să mă bat. Uite, frate, pe ăștia. Ce ziceam? E destul de complicat, pentru că ți apare un așa de nicăieri. Bă, da, chiar nicăieri. Uite, de unde a venit tipul ăla acum? Știu că sunt și unele moduri să dai scroll, pur și simplu să vezi zoom out, gen. Dar n-am chef să mă bag moduri, să mă complic cu astea, știi? Filmez episodul legit, să zic și eu așa. Nu am chef să mă complic prea mult. Deja am filmat 8 minute și ceva și nu cred că o să mai ține mult filmarea. Mamă, cream că e unul imens. Nu-i nimic. Uite, ăla e skin-ul lui Quable Cap. Se duce destul de ciudat când îi dau. Uite, când te învârți în cerc, se duce într-o parte. Depinde cum îi dai și cu mouse-ul, e complicat într-un fel. Într-un fel. Uite-l pe ăsta. Frate, pleacă de aici. Asta cred că are în jur de 2000 de puncte. Cam așa eram și eu. Dar și se întâmplă. Deja îmi face lag. Oh my god, dacă măreau ăla acum mă făceam cu puncte. Pui. Aproape 300. Haide. Pentru ultima viață dăm multe puncte la tata. Dăm multe puncte la tata. Vino aici. Uite, uite ce se întâmplă. Ce? Îmi dă frizuri. Nu înțeleg de ce îmi dă frizuri. Să nu credeți că e de la voi, e de la mine. Și nu înțeleg de ce.
Și nu e de la cam lag sau ceva. Oh my god! Nu pot să cred. Bă, deci are Sliderio niște frizuri când moare cineva pe server. Sunt niște... E un lag. Bine, nu e lag de FPS-uri, e lag de conexiune. Mor de te naibii. Fii atent, uite. Ce ziceam? Eu am băgat sprint și a apărut ăla din nicăieri în fața mea. Ok, bă, într-o ultima viață 2700. Hai, 2080, încă 2 puncte mai trebuia. Băi, da, cam asta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like. Eu am fost Cristi și ne vedem data viitoare. Pa, pa!